Salut și bine vă regăsit la un episod, în episodul de actor, vă prezint lumea mea de Minecraft. Ok. Nu găsit casa. Uite în casa. Uite în casa. Eu trec într-un sat. Am aici cucele mele. Am dirt? Da, am dirt. Nu știu ce o să fac cu dirt. O să-mi plantez un copac pe casă. Ce-ar face orice om normal la cap. Bine, bine. Ce-mi face chestia asta? Vă recunosc nimeni. Ok. Ok. Unde eram, mă? Unde dirt-ul? Uite-l. Să pune fix la marginea casei. Bă, dacă lumea asta de fie, mereu plouă. Au. Aaaa! Muriți! Ah! I-am stat la mine în casă, cred. Tac, mă, puțin. Mă nervează. Hai să văd ce enervez eu pe ei. Pe lumea asta nu știu de ce mereu plouă. Nu să mai plouă. De ce plouă? Uite, mai plouă. Hello. Are când să mă omori? Mai las să intru în casă măcar? Mă mănâncă cartofior. Ok, o să folosesc artileria grea. Poate o trebuie cartoful. Eu nu cunosc cartofii care i-am prăzit bucticuri. Am prăzit niște cartofi, bucticuri, că sunt nebun. Văcucele mele. Scuze, să vă prezint văcucele. Bă, nu omor vaca! Bă, dacă ne omoară asta vaca, mori. Așa. Ok. Ea e mama, el e tata, ea e mama, ea e vecina. Și copilul unde? Și asta e copilul care a crescut mare acum. Da, copilul a crescut mare. Stai puțin. Să înmuncesc vacile. Să vei primi de mâncare și tu. Mama, tata, mai faci un copil. Avem mai mulți copii. Poate se ridică ăsta. Poate se împingă ăstea. Și apoi după aia ies pe asta. Dar până la urmă trebuie să sinucidem pe cineva. Ce naiba, cred că și copilul ăla mare anul. Bună, cum te cheamă? De pe ăsta micu o să-l cheme Alexandru. Ăsta micu o să-l cheme Alexandru. Ăsta e tata, ăsta e mama, ăsta e vecina, ăsta e copilul mai mare, asta să-i dau numele. Să vă distrați. Copil, nu, n-ai voie. Ok. Ok, să ieșim afară.
L-am lăsat tot fânul. Pentru că trebuia să am nevoie pentru făcucele mele. Pentru făcucele mele, copiii mei. Dacă cineva îmi omoară familia mea de vaci, și ce-i fac? Zvec fânul ăsta. Îl bat până la moarte. Că nu vreau nimeni să-mi omoare vacile mele. Putem să zicem că sunt bogat de cartofi. O să ia treaba să colect o cartofii ăștia. Ok. Dacă mă întrebați de ce iau așa de greu, pentru că mie mi se dubuiește mai costumele când îl descarc. Odată n-am descarcat un hack și trebuie să apăs de multe ori ca să merg să apăc pe chestii. Ok. Mâncare vegnică. Ăsta e magazin. Aici am pus eu alea. Ăsta măgar. Da? Dar fac ce singur. Porcule. Nu să vrei morcovi? Bag să viuța în capul. Ai văzut micu aici. Hai vină după mine tu. Tu vei fi vecina a doua, ok? Tu vei fi vecina a doua. Nu. Tu nu vei fi nicio vecină. Tu vei fi animalul meu de companie, ok? Vrei? Vrei să fii? Animalul meu de companie? Vino. Vino. Stai puțin. Hai, vino. Haide. Te-am păcălit să fie animalul meu de companie. Nu! N-ai voie! Afară, ok? Hai, vină după mine pe cări. Tu vei sus. Ok? Haide sus. Am și terasă, dacă vă întrebați, pe terasă nu. Pe terasă nu e cam nimic. Da. Ia ce în terasă. Uite, va fi animalul meu de companie. A crescut copilul mare? N-a crescut copilul. Ia de aici fân și mâncă. Ok. Păcat nu puteți să intrați și tu s-a deschis. Nu! Copile, ce cauți? Treci, scuze. Hai, puiu. Hai. Gata! Acolo să taci. Deci eu mă supăr. Pune o sactă, să n-am eu nevoie. Fân într-o oie. Asta nu e fân. Oicele mele. E pentru vacile mele. Uite. Au! Dă-te! Fân! Au! Ce fac eu într-o oicele mele? Ele nu fac nimic pentru mine. Fugi!
O temperată. Gata. Putem să pun și semințele actea. Nu mai știu ce. Afară sunt moctri. Nu te îngrijora, fetiță. O să-l... Omar! Nu au, bă, mă! Oala, mamica mea, că mai am și mor. De cartofi prăjiți în coa. Brâncoa cartofii ăștia, te mor! Cam bun. Ok. Bun, eu muream. Nu observație. Ok. Bă, îmi place mie tancările astea aici. Dacă n-ar putea să am designul normal. O să dau una, pleacă! Ei, ce-mi pasă, aduc și alta. Acum pot să aduc și alta. Ok. Găina mănâncă fân? Ce mănâncă găina? Bă? Tu vei fi la meu animal de companie, ok? Și tu vei sta aici. Pentru că tu ești noul meu animal de companie. A, nu. Bă, de ce pleci? Toată lumea placă de mine. De ce? Da mere. Mă să aduc floricele. Măcar tu ești singura mea prietenă. Mănâncă. Mai vrei? Na, mănâncă până mori. Ok, aici e apică. O voi asta cred că e într-o după mine, ce naiba. Tu faci inoarie. O să am încă un copil de vacă. Trăsug mrecher, techer. Haide, mă, trebuie să sparg ușa. Hai puțin. Îți dau cie? E cie, na, pupați-vă. Da, vă pupac prin ăsta. Nu puteți să vă pupați, hă? Nu puteți fac eu să vă pupați. Animale fosforescente. Ok. Nu, hai. Pleacă! Hai să stați! M-ați enervat. Muriți. Bine, nu pot să vă omor, dar sunt practic animalele mele. E super pentru voi. Ok. Sper că vă place
videoclip. Unde e puiul de oaie? Mănâncă, hai mă! Mâncați arbă, băgați arbă în voi până vă lasă creierii. Haide, mai băgați un pic de iarbă voi până vă explodează creierii de atâta iarbă. Iron? Am de iron la mine? Trebuie să pun doile. Iron am 3. Am 3 să ce? Să-mi tun doile. Asta vreau eu să fac. Unde de la te tun soile? Gata, mă duc să tun oicili. Să sunt frumoase și vreau să le tund. Să fie urâte. Pe tine o să te tund. Ce urât ești! O să tund și partea mică. Nu pot. Deci nu pot. Ce mă, nu mai mânca iarbă. Asta stai. Asta trebuie să stai. Și tu stai, uite așa. Tu nu mai mănânci nimic. Ce mă? E stort. Antai numai că nu vrea iarbă. Eroarea animalelor să le tai. Le tai fân după. Ok, cam atâta.